O rugăm pe doamna Gabriela Calitescu de la Nașu TV. Bună ziua! Frați români, sunteți cei mai mari eroi ai României, că ați venit, iată, astăzi aici și sunteți cei mai puternici. Am scris câteva rânduri pentru că nu vreau să iau foarte mult timp și vă spun așa. Haideți să încep așa cu începutul. În 1989, pe străzile Bucureștiului s-a scandat: vom muri și vom fi liberi. Acesta a fost strigătul unei generații care astăzi a ajuns la vârsta maturității. O parte din cei ajunși atunci pe străzi sunt părinții și bunicii noștri. Li se refuză o pensie decentă care să-i facă să se simtă bine în condiții de oameni liberi. O altă parte dintre ei sunt tratați ca asistenți sociali. Unde s-a dus energia de atunci? Eu spun că începe energia aici, aici, acum. Suntem liberi sau nu? Ne-au înfrânt 31 de ani în care România a fost jefuită, umilită, batjocorită, fără ca cineva să o apere. Pentru că noi, cei mulți aflați pe străzi, în 89, la rândul nostru, suntem umiliți și batjocoriți de către toți politicienii care aici ar fi trebuit să ne reprezinte interesul nostru, nu al lor. Au vândut țara bucată cu bucată. Toate spitalele sunt derizorii. V-am arătat seară de seară la Nașul TV ce există în această Românie. Chiar dacă unii ne fac derizorii în tot felul. Dar eu spun că suntem cea mai tare presă, pentru că nu ne-am vândut nicio clipă și am fost alături de poporul român. Astăzi spun că a reînviat acel moment din 89 și fie că ești bunic, bunică, părinte, mamă, copil, suntem toți aici, suntem o forță și lor de asta le este frică. Suntem cei mai tari, libertate, toată lumea! Libertate! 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 Astăzi România și voi, dragi români, ați învățat că am reînviat ce înseamnă solidaritatea, empatia pentru cei nepăstuiți de soartă. Dorința noastră a părinților de a asigura un viitor bun copiilor noștri. Vrem un viitor sănătos și conform moralei creștine în care noi, părinții, am fost crescuți. Când țara se prăbușește sub forțele răului, noi românii trebuie să ne adunăm, să ne apărăm pământul și identitatea și credința. Nimic nu trebuie să perturbe în demersul nostru uman, creștin și național în același timp. România este țara mea și nu voi pleca niciodată din ea. Și indiferent care ar fi repercursiunile, o voi apăra cu prețul vieții, așa cum o faceți voi, dragi români, aici. Nu plecăm! Nu plecăm! Nu plecăm! Nu plecăm! România este țara care s-a clădit și s-a consolidat veacuri întregi pe suferința poporului. Și de multe ori pe sacrificiul unor conducători binecuvântați pe care ne-a trimis Dumnezeu. Și avem atâția și atâția care fac cinste istoriei. Ei, 31 de ani, nu fac cinste poporului român. Și ar trebui să spunem gata, ajunge, până aici v-a fost. În ce situație este România acum? România, o țară bogată care nu ar trebui să permită niciunui cetățean român să fie sărac. Suntem săraci cu toții. Și eu fac parte din aceeași societate ca și dumneavoastră. O femeie săracă, dar care este demnă și privește cu forță de fiecare dată fiecare cetățean român. Vreau să vă mai spun că sunt multe rânduri, dar iată, o să spun mai pe scurt. Guvernul nostru anul trecut a cheltuit o sumedenie de bani, dar au adus atâta frică poporului încât a stat în casă. Este momentul ca toți bucureștenii și toată România să știe că dacă nu va ieși în stradă să-și apere drepturile, să-și apere drepturile și drepturile pe care le avem în această carte, Constituția României, care este încălcată de 31 de ani de absolut orice președinte, de absolut orice guvern, de absolut orice politician.
Ar trebui să știm că nu avem doar obligații, avem și drepturi. Iar presa care a fost cumpărată cu peste 200 milioane de euro ar trebui să le fie rușine. Și ar trebui, dragi colegi, să vă uitați la câți părinți, câți bunici avem aici care nu au ce pune pe masă. Știți câți copii sunt în România, cum spun de atâtea ori? Știți câți copii sunt în România care n-au o masă caldă pe masă? Ar trebui să vă fie rușine tuturor celor care sunteți în presa mincinoasă și care nu spuneți adevărul. Rușine să vă fie! Rușine să vă fie! Fiecare român are dreptul de a cere socoteală, fiecărui președinte, fiecărui prim-ministru, fiecărui politician, fiecărui ministru, ce ați făcut cu banii României, de ce ați dat bani pe armament. Și aici o să-l întreb inclusiv pe Orban. Am luat armamentul cel mai vechi din America, banii dumneavoastră, dragi bunici, acolo s-au dus. Nu avem spitale, nu avem oameni care să fie tratați, avem spitale goale, avem medici și asistenți care își iau salariile fără să facă nimic. V-am povestit în cadrul emisiunilor nenumărate scrisori în care pacienții au fost umiliți în condiții cum nu se poate, mai rău ca la pușcărie. Nu se poate așa ceva. Trebuie să ne apărăm fiecare reprezentant al familiei. Trebuie să fiți mai uniți, trebuie să vă îmbrățișați și trebuie să vă iubiți. De aici începe și eu mi-aș dori ca acest lucru și acest loc și ceea ce a făcut Starea de Libertate, ceea ce a făcut Alianța Părinților, ceea ce a făcut doamna Anca Nițulescu, doamna doctor, ceea ce a făcut doamna avocat Marina Alexandru, ar trebui să fie Câmpia Libertății astăzi, aici, 7 martie 2021. Și vă mulțumesc!